Dacă te confrunți cu probleme precum kilogramele în plus, ficat gras, niveluri ridicate de trigliceride, oboseală constantă sau poftă de dulce după mese, acestea pot fi semne clare ale rezistenței la insulină. Salut! Eu sunt Lucian, specialist în nutriție și te ajut să inversezi rezistența la insulină și diabetul de tip 2 printr-o alimentație sănătoasă. Această afecțiune nu trebuie luată în glumă, deoarece poate evolua în diabet de tip 2 dacă nu iei măsuri. Chiar dacă reduci aportul caloric sau începi să faci sport, dacă consumi alimente care cresc nivelul de insulină, vei întâmpina dificultăți în pierderea în greutate. Este important să facem distincția clară între glicemie și nivelul de insulină, deoarece acesta din urmă are un impact major asupra metabolismului. Semne precum etichetele sau pigmentarea pielii, oboseala post-masă și pofta de dulce indică rezistența la insulină. Pentru bărbați, disfuncția erectilă și pentru femei, cicluri neregulate sunt de asemenea semne suplimentare ale acestei probleme. Pentru a inversa aceste probleme și a începe să pierzi grosime corporală, este crucial să menții nivelurile de insulină cât mai scăzute. Acest lucru poate fi realizat prin intermediul postului intermitent și creșterii aportului de fibre în dietă. Aceste metode vor reduce semnificativ nivelul de insulină și vă vor ajuta la pierderea în greutate, precum și la inversarea rezistenței la insulină. De asemenea, am dezvoltat un program pe 3 luni pentru a ajuta persoanele cu rezistență la insulină să își recâștige sănătatea și să scape de grăsimea abdominală și viscerală, să reducă nivelurile de trigliceride și să inverseze rezistența la insulină și, de ce nu, chiar diabetul de tip 2. Aștept cu nerăbdare să mi te alături programului meu, unde vei primi un ghid alimentar complet, îndrumări pentru o alimentație sănătoasă, integrarea eficientă a postului intermitent și consumul de alimente naturale bogate în nutrimente de calitate, inclusiv cei 4 piloni esențiali: fibre, proteine, grăsimi sănătoase și, bineînțeles, postul intermitent. Poți să mă contactezi prin WhatsApp la acest număr de telefon sau prin mesaj privat cu textul "Vreau să mă înscriu", iar eu îți voi răspunde cât mai curând. Îți mulțumesc frumos pentru atenția acordată.